Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi, pentru că mi-a rămas puțin din umplutura de la Biscuiți Oriental, de la cele fursecuri, mi-a rămas așa umplutura aceea din fructe uscate, foarte sănătoasă și bună. M-am gândit să vă fac niște, de exemplu, niște batoane Snickers cu așa ceva. Urmăriți video de la început și până la sfârșit să vedeți o rețetă deosebită de batoane Snickers. Unul dintre ele o să vă fac și mai multe sortimente. Și avem nevoie pentru început de 100 de grame de cereale de ovăz. Deci așa din acestea mărunte, pe care le voi transforma în făină. O să le pun așa într-un blender din ăsta și le voi face foarte mărunte. Voi face o făină din ele. Am transformat ovăzul în făină. Deci trebuie să obținem o făină de ovăz foarte, foarte fină. O voi transfera așa într-un bol mai mic. Aceasta este făina de ovăz foarte măruntă. O voi pune deoparte. Iar acum voi amesteca din nou. Avem 250 de grame de caramel. Și pun cele 250 de grame de caramel pentru a le amesteca foarte bine cu pasta din fructe uscate. Urmăriți video pentru a reuși această rețetă foarte bine. Acum pun pasta. O pun toată. Este solidă, așa trebuie să fie. Urmăriți rețeta de la Fursecuri Orientale și o să faceți această pastă. Aveți acolo toate ingredientele. O să pun un pachet de zahăr vanilat și, bineînțeles, un praf de sare. Nu trebuie să lipsească de la niciun dulce. Acum voi face bine această pastă. Voi amesteca foarte bine. Peste această pastă voi pune 20 de ml de unt topit. Restul o să-l folosesc mai târziu. Pun doar jumătate. Acum voi lua din această pastă. Așa arată. O să iau doar jumătate. O să o pun deoparte. Și această jumătate voi pune cerealele peste și voi amesteca foarte bine. Trebuie să creez o pastă mai groasă. Urmăriți video. Acum adaug cele 20 de ml de unt topit pe margine și voi amesteca din nou. Continua să amestec încă puțin. Și merge foarte, foarte repede. Pasta mea este gata. Trebuie să ne rezulte o pastă groasă. Și avem batoane Snickers foarte sănătoase. Dragii mei, pasta este aici. Acum, așa trebuie să arate. Trebuie să vă arăt cum să arate. Așa o pastă solidă. Ea se va mai întări în frigider. Aici, acum, o să pun pe un fund de lemn. Așa. Am pus o ortie pe care voi pune această compoziție. Avem consistența perfectă. Respectați cantitățile și o să fie foarte bine. Acum voi aplatiza așa, ca să repartizez peste tot aceeași dimensiune să fie, să nu fie nici mai lată, nici mai subțire. Acum o să iau o altă hârtie să pun deasupra și voi întinde drept cu acest făcăleț foarte mic. Dumneavoastră, până fac eu asta, abonați-vă pe YouTube. Rețete culinare cu Miha este gratuit. Pentru rețete foarte bune, zic eu, și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook,
este rugat să se scrie și acolo, tot de asemenea gratuit, pentru poze, pentru a vedea ce gătesc eu zilnic acolo și puneți și dumneavoastră ceea ce ați gătit de la mine, de unde doriți. Mulțumesc frumos! Este totul gratuit. Am făcut o formă dreptunghiulară, după cum puteți vedea. Așa trebuie să fie grosimea aceasta. Acum voi pune această cremă deasupra. Și voi repartiza pe toată suprafața în mod egal. O să pun pe toată și avem un super desert. Pun peste tot. Foarte finuț pentru a nu deplasa stratul de desubt. Încercăm să facem exact aceeași grosime și deasupra. Este extrem de ușor de făcut și foarte sănătos. Cereale, fructe uscate și multe altele. Încercați rețeta mea. Am nivelat foarte bine. Acum deasupra voi pune, așa cum am spus, alune de pădure. Tăiate feliuțe, tăiate mai mari. O să pun alune pe toată suprafața. Dacă vreți cantitate mai mare, dublați cantitățile. Faceți o porție dublă. De data aceasta avem nevoie de alune din belșug. Deci sunt alune de pădure. O să vă fac și alte variante. O să vă fac mai multe variante. Dumneavoastră alegeți care vă place mai mult și îmi scrieți în comentarii care v-a plăcut mai mult. Acum o să apăs foarte puțin alunele înspre interior. Foarte finuț. Nu trebuie presat. Și voi da la rece până se întărește. Trebuie să intre toate alunele în contact cu această minunată cremă. Și acesta este sneakersul meu de astăzi cu alune de pădure. Și nu este gata, îl voi da la rece și continui rețeta. Așa trebuie să arate sneakersul dumneavoastră. Acum pun la rece pentru o oră, știu eu, până când se întărește puțin și revin imediat, rămâneți aproape. Dragilor, ăsta la frigider, în jur de o oră, s-a răcit atât cât trebuie să-l tai. O să-l tai mai mic, dumneavoastră să tăiați mărimea dorită. Eu o să-l tai așa invers o dată, pentru că vreau să fac bucăți mai micuțe. Așa, acum o să tai și invers. Încerc să le tai în două bucăți, cât de cât să fie egale. Eu fac pentru familie, dumneavoastră, dacă doriți, le puteți măsura să fie egale. Acum, încă o dată, așa, pe lungime, relativ egale. O să vă arăt cum arată și o bucată. Așa trebuie să arate. Arată foarte bine și vă garantez că este senzațional de bună. Doar trebuie să o încercați și să scrieți în comentarii cum v-a ieșit și dacă vă place rețeta mea de azi. Frumusețe. Uitați aici ce frumusețe avem noi aici. Ce un Snickers frumos avem. Acum voi topi la microunde 100 de grame de ciocolată amară cu o lingură mică de ulei. Voi pune la microunde pentru câteva secunde. Am topit ciocolata. Aici am o farfurie. Și voi lua fiecare bucată și o voi cufunda în această ciocolată. Și o voi pune după aceea pe acea farfurie. O voi face și sus și jos, pe ambele părți. O să mă ajute două furculițe. Acum o să o așez pe această farfurie, fără să le deplasez prea tare. Le trecem prin ciocolată foarte repede și apoi le scoatem rapid. Și le așezăm pe farfurie. Și așa fac până termin toate de trecut prin ciocolată. Le voi pune una lângă cealaltă. Dragii mei, am dat prin ciocolată toate batoanele mele.
Așa arată. Acum deasupra le voi face cu alune de pădure măcinate. Rămânem pe alune de pădure. Nu schimbăm. Voi pune alune pe toată suprafața și le voi da la frigider până se întărește ciocolata și până se așează toate înăuntru. Și o să vă arăt și secțiune. După ce stă o oră, două la rece. Dumneavoastră până atunci apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la timp despre ce gătește Miha la ea în bucătărie. Este gratuit. Idee pentru dumneavoastră pentru acest sfârșit de săptămână. Deci astăzi este despre alune de pădure. Snickers cu alune de pădure. Batoane Snickers. Punem alune din belșug, că nouă ne plac. Este ceva foarte, foarte delicios. Trebuie doar să probați rețeta, să vedeți despre ce este vorba și să scrieți în mesaj cum v-a plăcut. Acum merge la frigider. Ne vedem în curând, rămâneți aproape. Batoanele mele au stat la frigider pentru 3 ore, le-am ținut mai mult decât trebuie și așa arată. Și sunt excelente. Uitați aici o bucată cum arată în interior. Se poate vedea. Crema aceea mai solidă. Partea de cremă care am lăsat-o pentru a pune peste partea de jos. Alunele de pădure. Alune cu tot cu coajă. Deci sunt alune de pădure și alunele deasupra. Și ciocolata aceasta amăruie. Este extraordinară. Încercați cu mare încredere această rețetă. Mega excelente fructele acelea uscate. Vă invit să preparați negreșit această rețetă în acest sfârșit de săptămână. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei excelente rețete. Batoane Snickers cu alune de pădure și urmează și alte rețete. De fel, pentru batoane, urmăriți-mă cu atenție, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce fac eu zilnic la mine în bucătărie. Și până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!